Bună seara tuturor, eu sunt tutorial Android. Să bine, v-am regăsit la nou tutorial, pentru că vreau să... Magazin play. Da. Și noi trebuie să dăm pe următoarea aplicație, scriem așa, Mega. Aplicația Mega. Ați putea să instalăm. Așteptăm. Așteptăm. Ce s-a deschis? Dacă mai vreți să mai fac încă niște tutoriale, dacă se v-a plăcut acest tutorial să nu numai, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de share și pe butonul de abonare, dacă mai vreți să fac sau nu. Eu am fost tutorial Android, voi ați fost la un episod, noi să ne auzim cu bine la următoarele tutoriale. Următorul tutorial, să vă spun ce o să postez, da? Eu m-am gândit să postez următorul tutorial, cum se instalează Drive, adică Google Drive. Vreau să vă arăt cum să instalați Google Drive pe episodul următor. Dacă v-a plăcut acest episod sau nu numai, nu ezitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de share și pe butonul de abonare. Eu am fost tutorial Android, ne auzim, gata, aviator, pa, pa!